m-am luat, m-am încălțat cum ar veni, știi, și m-am întors înapoi. Zic, hai să sun pe Gigi să fac un test eu, să vedem dacă totuși e acolo. Ar trebui să ne auzim, că m-am auzit cu unul de acolo cu o stație mai slabă, înțelegi, cu mai drum. Și zic, hai numai să vedem dacă ne auzim. Dar uite, ne auzim, da, ne auzim. Oare ce distanță între noi? Nu știu, Sorine, nu știu ce distanță e între noi, dar în orice caz este oarece ce distanță. Păi din Timișoara până aici am făcut vreo 260 de kilometri, nu? Da, uite, la cota aia înaltă acolo și te aud tare faină. Auzeam pe ăstea dimineața asta că iată nu mere bine repertorul. Repertorul mere tare bine, nu? Acum ai fost în poziție în care la ce se bine și restul și spuneau, părerea mea, pentru că restul, unii dintre ei, Alfa Golf, de exemplu, cum ce frumos se aude și ăla, și este care nu se aude, asta e. Da, Sorine, așa e, dar uite-te, o să rămâi surprins, sunt chiar exact sub linie de înaltă tensiune. Dacă n-a stat aici, nu aș avea semnalul ăsta bun. M-am tot învârtit pe aici, am tot căutat și aici dintr-o dată a mers trăsnet. Na, de-aia m-am oprit aici. Da, frumos, Gigi, frumos se aude, super fain. No, bine, Gigi, eu te-am lăsat, ce să zic, o distracție plăcută acolo și la reauzire atunci, o duminică faină, în continuare. Da, mulțumim fain și ție, Sorine, drumuri bune, numai bine.